Da, bun venit la un nou episod de Minecraft. Hai să mergem la un pic de parcurs. Și cred că am rezolvat problema acum, doar cred. Nu sunt sigur pe mine. Mergem la parcurs, da. Dar mă enervează că fucking sacadează. Așa, hai să mergem la parcurs. Și hai să facem 17. Da, asta e cel mai ușor parcurs. Și dacă vreți să jucați și voi pe serverul ăsta, vă voi lăsa IP-ul în descriere. Da. De ce sunteți să ne jucăm? Și vă rog like, subscribe, share. Și dacă vreți, o să fac și un Team Fortress 2, un episod de TF2, doar dacă vreți, da? Nu vă opriți, să-mi spuneți în comentarii dacă vreți să fac episod de TF2. Că n-am jocul și da, am terminat parcurul. Ăsta a fost episod, stați-mi, hai că mai fac și eu unul scurt. Așa, 1v1. Am enervează cum se atachează, stați. Mă dau pe două, pe time. Ok. Arena 6. Să vedem dacă pot câștiga. Dar văd că nu vine nimeni la unul. Hai că am merge pe unul. Să vedem dacă pot învinge. Corpul sunt praf, deci nu vă așteptați la ceva măreț. Da. Își lua și fall damage, fraierul. Dau rec cu Shrek. Haide așa. Da, l-am bătut. Și ăsta a fost episodul de Minecraft de astăzi. Pa, lume!